pentru a primi notificare de la mine. Hai să-i dăm cu clipul. Tot eu, Dani Mocanu, vă deranjez și vă aranjez cu cea mai nouă piesă pentru toți băieții care stau pe bani, foarte mulți. De ce vă puneți în Adică, uitați-vă, Dani Mocanu vine cu Dita mai șatra să bată niște oameni normali, cu bani, cu așa. Asta e Dani Mocanu. Triva noastră, să mor eu, dar nu vă faceți cu mâna voastră. Intru în casă peste voi și vă omor. Mă face să mă dea la observator. Orice s-ar întâmpla acum nu mai contează, că oricum am la banii de mă enervează. Și am atras pe toți de partea mea, judecătorii și poliția. Am bani, bani, bani. Asta cu judecători și poliția nu este adevărat. Am bani, am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să nu N-are bani. că mă plictisesc. Am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictisesc. S-a și văzut că este trucaj. Adică a venit unul, a tras cu pistolul în Dani Mocanu, e trucat să și vede. Aici arată cum care cu teancul de 50 de euro în mână, să și vede că este trucaj. Deci, pentru 2 zile. Aici la momentare. Adică la o mormântare stai și plângi, adică frate, nu stai și dansezi cu ștugul în spate. Dacă să mor în tot invidia ta-și fi, că mă îngrop cu bani și bijuterii. S-ar îmbăta dușmanii de n-ar ști de ei, că au scăpat de capul mafiei. Dar nu veți avea ocazia asta vreodată. Asta e foarte rău, frate! Dani Mocanu e mort și se trezește din cuștur. Da, cum? Capul mafiei nu moare niciodată, nici măcar moartea nu are ce îmi face. Îi dau 1000 Hai că aia e moartă dacă e. două și mă lasă în pace. Am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictisesc. Am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictisesc. Vă vine să credeți? Îi dă bani la moarte. Care moartea nu există. Este un om costumat că îi se vede și mâna. Da, să-ți vede ochii. Să spuneți în comentarii dacă ați mai pomenit moarte cu blugi. Să spuneți, să scrieți. De mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictisesc. Am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictisesc. Hai că da, șterge nasul cu bagnotă de bani. S-a și văzut că e fake, că e falsă bagnota. Am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictisesc. Am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să număr că mă plictisesc. Am
Am banii, am bani de mă enervează. Le-am dat la dușman boală de nu se mai tratează. Am bani de îi cântăresc. Nu mai stau să-i număr că mă plictisesc. Adică uitați-vă și voi ce voce are când e fără muzică. Cum cântă când e fără muzică?